maghiară, pentru că și în cer se va vorbi ungurește. A feleségének volt egy, Foarte simpatic a fost. igen, egy mamája, aki azt mondta, hogy meg kell tanulni magyarul, mert majd a Mennyországban magyarul beszélünk. Vreau să vă felicit că ați format o biserică. Szeretnék gratulálni, hogy egy gyülekezetet hoztatok létre. O biserică în care Dumnezeu să fie glorificat, în care să vă închinați împreună. Egy olyan gyülekezet, ahol Isten dicsősége legyen jelen, és őt imádni, magasztalni. În care să vă zidiți unii pe alții sufletește. Ahol építsük egymást lelkileg. În care copiii să crească, să-L cunoască pe Dumnezeu, să-L cunoască pe Domnul Iisus Hristos. Ott, ahol a gyermekek úgy nevelkednek, hogy megismerjék Istent. Și vreau să vă încurajez să faceți în continuare lucrul acesta. És szeretnélek biztatni, bátorítani, hogy tovább tegyétek ezt. Și mai ales să aveți grijă copiii voștri să nu uite limba maternă. És vigyázzatok, hogy gyermekeitek ne felejtsék el az anyanyelvet. Dăm slavă lui Dumnezeu pentru dragostea Lui și pentru îndurarea Lui și în această seară. Și mă rog ca Bunul Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă poarte în carul Lui de biruință. Istené legyen a dicsőség, és szeretnénk imádni, magasztalni, és az övé legyen a dicsőség. În Evanghelia după Ioan, în capitolul 1, spune evanghelistul că Domnul Iisus Hristos a venit la ai săi, dar ai săi nu l-au primit. A János evangéliumában van egy olyan részlet, ahol az Isten jött az övéikhez, de ők nem fogadták. Dar tuturor celor care l-au primit, adică celor care cred în numele Lui, le-a dat dreptul să facă copii ai lui Dumnezeu. De mind, akik jöttek, megvolt az a lehetőség, hogy Isten gyermekeivé legyenek. Născuți nu din sânge, nici din voia vreunui om, nici din voia firilor, ci din Dumnezeu. Nem vérből születve, nem emberből születve, hanem Istenből, az ő lelkéből születve. Și tot apostolul Ioan în întâia sa epistolă, în capitolul 3, spune: És ugyancsak János apostol a 3. részben mondja, vedeți ce dragoste ne-a dat Tatăl, să ne numim copii al lui Dumnezeu și suntem. Lássátok, milyen ajándékot adott Isten, hogy az ő gyermekeivé nevezett. Lumea nu le cunoaște pentru că nu l-a cunoscut nici pe El. A világ nem ismer bennünket, mert nem ismeri őtet. Preiubiților, acum suntem copii al lui Dumnezeu. Szeretteim, most Isten gyermekei vagyunk. Ce vom fi nu s-a arătat încă. És ezt még nem mutatkozott? Pentru că va fi slava lui Hristos care va fi arătată și trupurile noastre vor fi îmbrăcate cu această slavă a Domnului Iisus Hristos. Mert Isten dicsősége fog látszani. Rajta keresztül látszani fog az ő dicsősége. Și asta încă nu s-a arătat, dar știm că atunci când El va veni, vom fi ca El, glorie Lui. Ez nem mutatkozott még, de akkor, amikor eljön, akkor olyanok leszünk, mint ő. Aceasta este identitatea noastră, dragii mei. Ez az identitásunk, kedves testvéreim. Și adevărul este că trăim într-o lume în care fericirea omului, împlinirea lui, realizarea lui de sine sunt căutate în o individualizare foarte accentuată, chiar feroce. Olyan világban élünk, ahol az emberek keresik az identitást, nem találják, keresik mindenhol, de az Úrban, Istenben van az igazi identitás. Oamenii își caută realizarea de sine, împlinirea de sine într-o individualizare și separare față de familie, față de colectivul de muncă, față de vecini, față de societate. Keresik a teljesítményt, mindenféleképpen más dolgokat keresnek, az identitást szeretnék betölteni. Keresik a családban, keresik a szomszédokban, a barátokban, és ezt csak Istenben lehet megkapni. Oamenii sunt preocupați în mod exclusiv de propria lor persoană. Ők csak a saját egyéniséggel foglalkoznak, și încearcă la împlinirea lor să subordoneze toate celelalte lucruri intereselor lor. És próbálják a saját identitásukat, hogy mások rájuk nézzenek, és úgy tegyék, ahogy ők teszik. Oamenii caută cu deznădejde să-și dea ei însuși o identitate. Nagyon kétségbe esve keresik az igazi identitást. Ei vor să decidă cine sunt, ce sunt, de unde vin, încotro merg. Ők szeretnék dönteni, hogy kik ők, hova mennek és hova tartanak. Însă aspectul cel mai important al identității este că tu nu ți-o poți lua singur.
És a legfontosabb dolog az, hogy megkapjad az identitást, ezt te saját magad nem tudod eldönteni. Identitatea este dată de cineva care este mai mare decât tine, care are autoritate asupra ta și care are tocmai această autoritate ca să-ți dea identitate. Az identitást azt tudja adni, aki nagyobb náladnál, aki tud tégedet vezetni, karolni, előre haladni. Ő tudja adni az identitást. Identitatea de gen nu și-a luat-o nimeni, a fost dată de Creatorul și sunt doar două, bărbat și femeie. Isten így adta az identitást, hogy legyen asszony és férfi. Identitatea ta de cetățean al unei țări nu ți-ai luat-o tu singur. A te identitásodat, az, hogy valamilyen országnak a polgára vagy, azt nem te döntötted el. Poți să o faci dacă falsifici un buletin sau un pașaport. Lehet, hogyha majd megváltoztatod az igazolványodat, akkor lehet. Identitatea profesională nu ți-o poți lua singur. Nu-ți poți lua singur titlul, diploma de inginer, de profesor, de avocat, de medic, de mecatronic și așa mai departe. A szakmai identitást se tudod te saját magad megszerezni, azt úgy mérnök vagy egyéb orvos szakmában dolgozol, azt diplomán keresztül kell megvegyed. Mi-aduc aminte că a fost la noi un medic chirurg, Visszaemlékszem, hogy volt egy orvos nálunk, era foarte bun în meseria lui și a făcut o specializare, nagyon jó volt a szakmában, és csinált egy ilyen kurzust, s-a specializat într-un anumit domeniu și a devenit locul vacant tocmai în ceea ce privește această specializare. Se căuta un medic tocmai în specialitatea pe care el o făcea. Csinált egy ilyen kurzust, és az ő helye szabad lett, és ez olyan hely volt, amelyikre lehetett pályázni. Și el n-a așteptat până i s-a înmânat diploma că avea specialitatea respectivă și și-a făcut el o diplomă cu care s-a prezentat la interviu. És nem várta meg, hogy kapja meg a hivatalos diplomáját, hanem ő csinált magának a diplomát. Conducerea spitalului n-a luat lucrul ăsta chiar în seamă, pentru că îl cunoștea dinainte, așa cum am spus, era un medic foarte bun. Egy nagyon jó orvos volt, ő már tudta a járásokat. Dar s-a prezentat cu o diplomă care era falsă. De egy olyan igazolványal, diplomával ment oda, ami fals Trebuia volt. să mai aștepte încă un an de zile până îi se înmânează această diplomă. Kellett várjon még egy évet, ameddig megkapja az igazi, hivatalos diplomát. Și după câțiva ani s-a aflat lucrul acesta És egy pár év múlva ez kiderült, și i s-a desfăcut contractul de muncă. és a munkaszerződést azt felbontották. Păcat, pentru că a fost un medic strălucit în specializarea lui. Sajnos, mert egy nagyon értékes orvos volt az ő szakmájában. Aceasta este aspectul cel mai important al identității. Identitatea mea trebuie să fie dată de cineva mai mare decât mine, care are această autoritate. Ez a legfontosabb az identitásban, hogy meg kell várjuk, hogy megkapjuk attól, aki megérdemli azt, hogy adja nekünk. Și cel ce a spus eu sunt, Dumnezeu creator suveran al cerului și al pământului, Az, aki azt mondta, hogy én vagyok, aki vagyok, és Jel- ő a szuverán a világban, el are această autoritate să-ți dea identitatea și să spună, voi sunteți. neki van hatalma, autoritása arra, hogy azt mondja, hogy ti vagytok. Prea iubiților, acum suntem copii al lui Dumnezeu. Szeretteim, most Istenek a gyermekei vagyunk. Suntem copii ai săi și ce există mai frumos, mai glorios decât să fii copil al Dumnezeului celui viu. Istenek gyermekei vagyunk, és mi ennél szebb és jobb, hogy Dumnezeu- Istenek gyermekei vagyunk. Dumnezeu cheamă, El alege, El dă identitate. Isten hív, ő választ, és ő adja az identitást. Și oamenii care trăiesc în afara acestei identități și merg în veșnicie, És azok az emberek, akik elkerülik ezt az identitást, és mennek az örökké valóságban, își ratează propriul destin, propria determinare. elvesztik azt a elhatározásukat. Dar pe cât este de frumos și de minunat lucrul acesta că suntem copii al lui Dumnezeu, Akár mennyire is szép az, hogy Istenek gyermekei vagyunk, nimeni nu-și poate trăi această identitate izolat. senki se tudja megélni ezt az identitást
úgy a pusztában, saját magában. Dumnezeu nu a dorit lucrul acesta și nici nu l-a prevăzut, să trăim identitatea noastră izolați. Isten nem is úgy teremtette az embert és a világot, hogy az ember egyedül éljen, és ilyen identitása legyen. De aceea, monascetismul sau sihăstria, călugăria, nu este ceva care și-a dorit Dumnezeu. Azért ez a szihasztria, meg az apácaság nem egy olyan, amelyik ezt az identitást adja. Pentru că dumnezeirea nu este formată din individualiști. Mert Dumnezeirea. az istenség, igen, az istenség, a felső hatalmasság úgy van, hogy közösségben vannak. Ci este formată din trei persoane care trăiesc în armonie și în dăruire una față de cealaltă, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Három szeméből áll az istenség, fent a hatalmasság, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Și cadrul pe care Dumnezeu l-a ales ca să ne trăim această identitate este biserica sa. És azt a keretet, amit Isten megadta, az a gyülekezet. Și nu mă refer la biserica universală. És nem az univerzális gyülekezetre gondolok. Statisticile spun că sunt peste 30.000 de denominațiuni creștine. A statisztika azt mondja, hogy több mint 30.000 ilyen felekezetek vannak. Ci mă refer la biserica locală. És én a helyi gyülekezetre utalok. Ea nu este o organizație, deși este organizată și funcționează după anumite reguli. Ez nem egy olyan organizáció, és úgy működik az ő saját törvénye szerint. Ea nu este o clădire, deși ne adunăm într-o clădire, fie într-o clădire publică, fie la cineva acasă. Ez nem olyan, hogy az egy épület, vagy hogy valakinél találkozunk, vagy valamilyen helyiségben vagyunk. Deci biserica nu este nici organizație, nu este nici clădire, ci biserica este un organism viu. Tehát a gyülekezet az nem egy olyan, ami szervezet, igen, a gyülekezet az olyan, mint egy szervezett egység. Și aș vrea să citesc pentru aceasta un text. És szeretnék egy igeverset, egy ige részt felolvasni. Și aș vrea să vorbim despre modul în care funcționează acest organism viu care este Biserica lui Hristos. És szeretnénk meglátni ebben az ige részben, hogy hogyan működik ez a szerves egység. Citesc din 1 Corinteni, capitolul 12, de la versetul 12 până la 27. Olvasni fogok az 1 Korintus 12. rész, a 12. verstől a 27. versig. Voi citi textul acesta în limba română, am înțeles că se va afișa Da. pe limba maghiară. Da. Tehát mi majd olvassuk magyarul, akik nem értünk románul, akkor lehet olvasni, tehát csak románul lesz felolvasva. Să ascultăm acest cuvânt. Căci după cum trupul este unul și are mai multe mădulare și după cum toate mădularele trupului, măcar că sunt mai multe, sunt un singur trup, tot așa este și Hristos. Tovább. Ja, spun că să dea Da. mai departe. Da. Noi toți în adevăr am fost botezați de un singur Duh ca să alcătuim un singur trup, fie iudei, fie greci, fie români, fie maghiari, fie nemți, fie robi, fie slobos și toți am fost adăpați dintr-un singur Duh. Astfel, trupul nu este un singur mădular, ci mai multe. Dacă piciorul ar zice, fiindcă nu sunt mână, nu sunt din trup, nu este pentru aceasta din trup? Și dacă urechea ar zice, fiindcă nu sunt ochi, nu sunt din trup, nu este pentru aceasta din trup? Dacă tot trupul ar fi ochi, unde ar fi auzul? Dacă totul ar fi auz, unde ar fi mirosul? Acum, dar, Dumnezeu a pus mădularele în trup pe fiecare așa cum a voit El. Dacă toate ar fi un singur mădular, unde ar fi trupul? Fapt este că sunt mai multe mădulare, dar un singur trup. Ochiul nu poate zice mâinii, n-am trebuință de tine. Nici capul nu poate zice picioarelor, n-am trebuință de voi. Ba mai mult, mădularele trupului care par mai slabe sunt de neapărată trebuință și părțile trupului care par vrednice de mai puțină cinste, le îmbrăcăm cu mai multă podoabă, așa că părțile mai puțin frumoase ale trupului nostru capătă mai multă frumusețe, pe când cele frumoase n-au nevoie să fie împodobite. Dumnezeu a întocmit trupul în așa fel ca să dea mai multă cinste mădularelor lipsite de cinste, pentru ca să nu fie nicio dezbinare în trup,
ci mădularele să îngrijească deopotrivă unele de altele. Și dacă suferă un mădular, toate mădularele suferă împreună cu el. Dacă este prețuit un mădular, toate mădularele se bucură împreună cu el. Voi sunteți trupul lui Hristos și fiecare parte în parte mădularele lui. Amin. Amen. Domnul Dumnezeu, adresându-se oamenilor, a folosit totdeauna în ceea ce vroia să le spună, a folosit elemente și descrieri pe care oamenii le cunoșteau din viața de zi cu zi, pe care oamenii le înțelegeau. Isten minden olyan dolgot megemlített az embereknek, olyan, amit az emberek ismertek. Isten úgy magyarázta meg nekik, azért úgy, hogy értsék az emberek azt, amit szeretne mondani. De exemplu, vorbind despre bunătatea lui Dumnezeu, în Psalmul 108, spune cuvântul în versetul 4, căci mare este bunătatea ta și se înalță mai presus de ceruri, iar credincioșia ta până la nori. Oare numai atât? Isten az ő jóságáról beszél, hogy milyen jó az Isten, és így magyarázta és mondta az Dar embereknek. pentru oamenii de atunci aceasta erau dimensiuni pe care nu le puteau ajunge. Annak idején ezek olyan dimenziók voltak, amit nem értettek az emberek. Sau cât de departe este răsăritul de apus, așa de mult îndepărtezi tu fără de legile noastre de la noi. Vagy milyen messze van a kelet a nyugattól, olyanok az Istennek törvényei. Acum soarele se răsare în Japonia sau în insulele Fiji și apune acolo, spre America, spre Hawaii, da? Most Japánban kell föl a nap, és majd a Fuji-szigetekben van Sunt doar câteva mii de észak. kilometri, în ziua de astăzi nu e nimic. Csak egy pár ezer kilométer van, ez manapság nem olyan nagy. Dar pentru oamenii de atunci astea erau niște distanțe imense care nu puteau fi cuprinse. De abban az időben óriási távolságok voltak ezek a távolságok. Adică Dumnezeu folosește metafore în ceea ce privește descrierea lucrurilor sau evenimentelor sau persoanelor. Tehát Isten sokszor ilyen metaforákat használ azért, hogy az emberek értsék meg. Și aceste metafore aruncă o lumină mai puternică asupra lucrurilor ca să fie înțelese mai bine. És ezek a metaforák, ezek a magyarázások egy bizonyos világítást tesz arra, amit mond Isten. Și în descrierea bisericii Dumnezeu folosește mai multe din aceste metafore. És amikor a gyülekezetről van szó, akkor Isten sokszor használja ezeket a metaforákat, ezeket a magyarázásokat. De exemplu, în Efeseni capitolul 2 spune că biserica este templul sfânt al lui Dumnezeu. Az Efézusi levélben, a második részében azt mondja, hogy ez a templom a gyülekezet. Și în 1 Petru capitolul 2 spune că biserica este poporul lui Dumnezeu ales, un popor pus deoparte. És a Péter levelében azt mondja, hogy Istennek népe a gyülekezet. Apoi biserica este comparată cu familia lui Dumnezeu. În Matei capitolul 12 Akkor a Máté evangéliumban azt mondja, hogy a gyülekezet a család. Domnul Iisus Hristos se adresa noroadelor, vorbea noroadelor și au venit mama și frații lui. Isten beszélt a népnek, és eljöttek a testvérei. Și ucenicii au spus, mama și frații tăi te caută, vor să-ți vorbească. És a tanítványoknak azt mondják, hogy gyertek, mert keres anyád Și és Domnul apád. Iisus Hristos arată spre ucenicii săi și a spus, cine face voia Tatălui meu care este în ceruri, És az Úr Jézus Krisztus azt mondja, hogy aki az én tanítványon, és aki azt csinálja, amit én cselekszem, acela îmi este frate, soră și mamă. az az én testvérem, fitestvérem, nőtestvérem és anyám. În 1 Corinteni, capitolul 3, Apostolul Pavel vorbește de biserică ca un ogor al lui Dumnezeu. A 1 Korintusban, harmadik részében úgy mondja, mint egy terület, egy szántó terület. Și spune că Pavel a sădit, Apollo a udat, dar Dumnezeu a făcut să crească. És azt mondja, hogy Pál apostol ültette, Apollo öntöztette, és az volt, hogy ez növekedett. În Ioan capitolul 10, Domnul Iisus Hristos vorbește despre biserica prin metafora păstorului și a oilor. Păstorul care păstorește turma. János evangéliumában, a 10. részében arról beszél, hogy a gyülekezet olyan, mint a jó pásztor, amelyik vezeti és vigyáz a juhokra. Sau în Apocalipsa 19, biserica este comparată cu mireasa lui Hristos. Vagy a jelenések könyvében a gyülekezet úgy van nevezve,
mint a mennyasszony. Însă cea mai semnificativă comparație și cu cea mai mare putere declarativă, cu cea mai mare descriere, cea mai puternică descriere, De a legfontosabb, legjelentékesebb név, amit említ az ige, este comparația bisericii cu un organism viu. akkor, amikor a gyülekezet egy élő szervezettel hasonlítsa össze. Și aici, în capitolul 12 din 1 Corinteni, biserica este prezentată ca fiind trupul lui Hristos. És ebben az ígében, a Korintus 12-ben úgy van jelölve, mint Jézus Krisztus teste. Acum, un trup viu, un organism, este caracterizat de ceva foarte important, și anume unitatea. Egy élő test, az jelenti azt, hogy egy egységet alkot. Un trup este o unitate, este o entitate de mai multe organe care nu pot funcționa independente unele față de altele. Egy test úgy van, hogy nem tud másképp élni, csak akkor, ha minden tagjai megvannak, és úgy tud élni. Mușchii care susțin trupul nostru nu pot funcționa fără tendoane, fără oase. Az izmok úgy tudnak működni, ha megvannak a hajló részek, és úgy tud működni az egész test. Și degeaba avem oase, dacă nu sunt mușchii care să țină oasele, nu putem sta. És hiába vannak csontjaink, ha nincsenek izmaink, amik erősítik azt, hogy álljunk. Și oamenii, deși au oase, mai ales cei în vârstă, spun, n-am nicio putere, trebuie să stau jos. És az emberek, az idős emberek mondják azt, hogy akkor is, ha vannak csontjai, azt mindig mondják, hogy le kell üljek, mert nem tudok állni. Și Dumnezeu folosește totdeauna aceste imagini când vorbește poporului său, ca oamenii să înțeleagă. Și aici este prezentat trupul lui Hristos, care se țin, toate mădularele care se țin de capul trupului, care este Iisus Hristos. És Isten ezt a képet mutat az embereknek, hogy így van teremtve ez az egység, ez a szerves egység. Cum funcționează totul? Hogyan működik az egész? Oamenii de știință descoperă mereu lucruri noi. A tudósok mindig újabb és újabb dolgokat találnak ki. Și totuși, modul în care organismul funcționează rămâne o taină. És ugyanakkor egy titok marad, hogy hogyan működik a test. De ce este așa și nu este altfel? De ce funcționează așa și nu funcționează altfel? Miért van így, és miért nem működik másképp? Miért van az, hogy így működik? Și Apostolul Pavel, în privința bisericii și a legăturii organice între trupul, între mădulare și capul care este Hristos, És Pál apostol arról, hogy a Krisztus teste, és milyen tagjai vannak, és milyen ez a szerves egység, erről beszél ebben a Apostolul Pavel vorbește în Efeseni, capitolul 5, despre o taină mare. Aceasta este o taină. Cum funcționează acest organism viu? És az Efézusi levélben mondja Pál apostol, hogy ez egy titok, hogy hogyan működik ez a test. Comparând legătura care există între soț și soție cu legătura care există între Hristos și biserică, Összehasonlítva, hogy milyen kapcsolat van a férfi és nő között, és a gyülekezet és Krisztus között, vorbește în felul următor. Taina aceasta este mare. Vorbesc despre Hristos și despre biserică. ez a titok nagy, amikor a gyülekezetről és Krisztusról beszél. Acum, trupul viu are legi după care funcționează, legi biochimice, bioelectrice, fizice și așa mai departe. Most az élő test úgy él, tehát a bio és a szervezet úgy él. Și oamenii descoperă mereu lucruri noi și odată pe an se dă premiul Nobel pentru aceste descoperiri. És az emberek minél jobb és minél jobb eredményeket tudnak felfedezni, és így kapnak ilyen Nobel-díjakat. Și tot așa este și cu biserica lui Hristos, cu trupul viu al Domnului Iisus És Hristos. ez a gyülekezettel is, az élő testről szól, a Krisztus gyülekezetéről. Funcționează după legi, funcționează după principii pe care Hristos le-a setat acolo. Hat sie dort gespeichert. Bizonyos törvények után és bizonyos részek után működik, ami ottan be van
szervezve. Și dacă identitatea noastră ca persoane, ca și individ, este aceea de copii al lui Dumnezeu, És az identitás az, hogy ők Istenek gyermekei, mediul în care noi ne trăim această identitate az a környezet, ahol mi éljük a mi identitásunkat, și singurul mediu în care putem funcționa bine és az egyetlen környezet, ahol tud jól működni, este acela de mădular în trupul lui Hristos. az, hogy tagok Jézus Krisztusban. Și în biserică nu putem spune, nu te interesează, nu te privește, este treaba mea, nu mă interesează, nu mă amestec. A gyülekezetben nem mondhassuk el azt, hogy ez az én dolgom, nem kell beleavatkozzál, és ezt majd eldöntöm én. Ba mă privește și ne privește pe noi pe toți. De ez mindenképpen érdekel bennünket, és mindannyiunkat kell érdekeljen. Versetul 21 din textul citit. Ochiul nu poate zice mâinii, n-am trebuință de tine. Nici capul nu zice picioarelor, nu mă interesează, n-am trebuință de tine. A fül, a szem sem mondja, hogy nincs szükségem rád. Se a láb, a kéznek, hogy nincs szükségem rád. Mădularele nu se pot dispensa unele față de altele, nu pot funcționa independent unele față de altele, ci se completează și se sprijinesc unele pe altele și astfel viața în trup este posibilă. A tagok nem tudnak működni külön-külön, ők saját maguk, hanem egységben, a testben úgy tudnak hatékonyan és jól dolgozni. În primul rând trebuie să avem mereu în vedere și mereu în inimă faptul că biserica este ceea ce Iisus Hristos și-a câștigat prin jertfa sa cu sângele său la cruce. A lényeg az kell tudjuk, hogy a gyülekezet az, ahol amiért az Úr Jézus Krisztus életét adta. Ő szenvedett, és életét adta a gyülekezetért. Ea a luat naștere și există datorită faptului că Iisus Hristos și-a dat viața pentru ea. Úgy született a gyülekezet, hogy Jézus Krisztus adta az életét a gyülekezetért. Și pe Dumnezeu biserica l-a costat totul. És Istent, Jézus Krisztust, ez az ő halála árán lett gyülekezet. Și aș vrea să observăm câteva principii care guvernează biserica și care o face să funcționeze. És szeretnék egy pár elvet mondani, amiről kiderül, hogy hogyan működik a gyülekezet. Versetul 12 și 13 vorbește despre un singur trup și mai multe mădulare. A 12.-13. vers arról beszél, hogy egy test van, de több tagjai vannak. Apoi spune că am fost botezați de un singur duh. Akkor arról beszél, hogy kereszteltve voltunk egyetlen lélek által. Adică prin botez noi am intrat în biserica lui Hristos, a fost sădiți în biserica lui Hristos prin botezul credinței. Tehát a bemerítés által bekerültünk a gyülekezetben, és Jézus Krisztus testében a gyülekezetben. Un singur trup, un singur duh arată unitatea. Egyetlen egy test, egyetlen egy lélek mutassa az egységet. Și mai multe mădulare arată diversitatea. És a több tagság, a több tag mutassa a sokféleségét. Adică unitate în diversitate. Tehát egység a sokféleségben. Acesta este un principiu foarte important. Ez egy nagyon fontos elv. Și neînțelegerea acestui principiu a produs foarte multă pagubă și suferință în biserica lui Hristos. És nem értve ezt az elvet, nagyon sok kárt okozott a gyülekezetekben. O părere nesemnificativă, un moft, poate să producă dezbinare, poate să producă ruperi și ruperile totdeauna sunt dureroase. Egy véleményt, vagy egy mondás, vagy egy beszéd sokszor olyan feszültséget hozhat, amiből szakadás is lehet. Marea schismă din 1054, când Biserica Universală s-a despărțit în Biserica de Răsărit ortodoxă și cea de vest catolică, Tehát akkor, amikor volt az ortodox és a katolikus elválás 54-ben, n-a avut ca și cauză diferențe teologice care nu se puteau depăși. nem volt teológiai különbségek, amiket nem lehetett volna átlépni. Nu erau lucruri peste care nu se puteau trece, Nem voltak olyan dolgok, amin nem lehetett volna átmenni. ci erau mai degrabă aspecte care se completau una pe cealaltă. Olyan dolgok voltak, amit úgy kompletálni kellett.
De exemplu, Biserica Catolică îl vede pe Iisus Hristos doar ca și jertfă. Tehát a katolikus egyház úgy veszi, úgy lássa, mint egy áldozat Jézus Krisztus. Biserica Ortodoxă îl vede ca și biriitor. Az ortodox egyház úgy veszi, mint győztes. Dar aceste lucruri se completează unul pe altele. Iisus Hristos este biruitor prin jertfă. Ezek kompletálják egymást, de az Úr Jézus Krisztus, ő az áldozat, de a győző is. Tehát igen. Sigur că da. Și, de exemplu, Biserica Ortodoxă pune accentul pe divinitate ca fiind o existență a trei persoane. Az ortodox egyház arra teszi a hangsúlyt a szentségben, amelyeknek három egysége van. Biserica Catolică spune nu, divinitatea este unitate. A katolikus azt mondja, hogy az egység. De asta se completează unele pe altele. Sunt trei persoane care există într-o unitate perfectă. Tehát ezek kompletálják egymást, ez három test egyben. Sau, de exemplu, Biserica Ortodoxă spune că Duhul Sfânt vine doar de la Tatăl. Az ortodox egyház azt mondja, hogy a Szentlélek az Atyától jön. Și Catolică spune, ba nu, Duhul Sfânt vine de la Fiul. És a katolikus azt mondja, hogy az Úr Jézus Krisztus jön. Duhul Sfânt vine de la Tatăl și de la Fiul, că ei nu pot exista independent unul față de celălalt. De hát az jön az Atyától, a Fiútól, tehát egyből, mert ez egy. Și în decursul istoriei multe dureri și multe suferințe s-au produs din cauza acestor lucruri. És a történelemben nagyon sok ilyen kár és nehézség okoztat az, hogy megvoltak ezek a különbségek. Și din 1054 până în 1965, astea două biserici, prin reprezentanților, n-au vorbit unele cu altele. És 1056-tól ez egész 1600-as évekig úgy volt, hogy egymással nem is tárgyaltak. Dar ce miracol extraordinar este faptul că oameni din culturi diferite, cu situații sociale diferite, cu un background diferit fiecăruia, pot exista într-o unitate, într-o conviețuire, în dragoste și în unitate. De milyen csodálatos az, hogy van olyan helyzet, amikor nem is ismerik el, más kultúrából van, és mégis együtt tudnak működni, mégis szerves egységben tudnak Prin lenni. credința în Domnul Iisus Hristos și prin nașterea din nou. Csak a hitben és az újjászületésben Și lehet. Filipeni, capitolul 3, 14 și 15 spune, A Filippi harmadik részéből spune Apostolul Pavel că el aleargă spre țintă pentru premiul chemării cerești a lui Dumnezeu în Iisus Hristos. Pál apostol azt mondja, hogy ő célt egyenes szalad a mennyországban. Poți să afișez Filipeni 3, 14 până la 16? Spune, gândul acesta, dar să ne însuflețească pe toți care suntem desăvârșiți. Și dacă într-o privință sunteți de altă părere, Dumnezeu vă va lumina și în acea privință. Dar în lucrurile în care am ajuns de aceeași părere, să umblăm la fel. Unitate în diversitate. Tehát egység a sokféleségben. Apoi un alt principiu este faptul că Dumnezeu este suveran în a chema și a alege. Egy másik az, hogy Isten szuverenitásának elve. În trupul lui Hristos nimeni nu-și poate alege locul singur. Az Isten testében senki se tudja megválasztani a Și helyét. acceptă chemarea lui Dumnezeu și se supune ei. Elfogadja Istenek, Jézus Krisztusnak a hívását, és alárendeli magát. Nimeni nu poate veni să spună eu vreau să fiu ochi sau nas sau mână sau picior. Senki sem mondhassa azt, hogy én szem akarok, láb vagy fül. Adică, cu alte cuvinte, eu vreau să fiu predicator sau vreau să fiu cântăreț sau vreau să fiu la mixaj sau vreau să cânt la tobe. Vagy én szeretnék lelkipásztor lenni, vagy ott a keverőnél, vagy zenész, vagy egyéb szolgálat. Dumnezeu este cel care cheamă și El este cel ce alege. Isten az, aki hív, és aki helyez szolgálatban. Acum, sigur, noi facem alegeri în biserică Persze, mi csinálunk választásokat a și gyülekezetben, probabil există familie mai cu influență formată din mai multe persoane care alege un păstor és vannak családok, akik lehet jobban tudnak választani egy lelkipásztort, și zice, ei, pentru că te-am ales, atunci și eu am nevoie de o funcție și eu vreau să fiu un comitet sau să fiu ordinat prezbiter sau diacon. és hogyha megválasztottuk, akkor megmondjuk, hogy na, majd én is szeretnék egy bizonyos helyet, hogy valamilyen vezető legyek a gyülekezetben. Deși nu are nicio chemare și niciun
să zic așa, o dăruire pentru așa ceva. de neki nincs semmi elhívása, és nincs semmi ajándék erre. Biblia ne învață că fiecare mădular în trup este ales de Dumnezeu și pus acolo așa cum a voit El. A Biblia arra tanít, és arra figyelmeztet bennünket, hogy Jézus Krisztus a tagokat oda teszi, ahova ő lássa jónak. După înălțarea Domnului Iisus Hristos la cer, ucenicii au trebuit să aleagă un al 12-lea în locul lui Iuda. Miután az Úr Jézus Krisztus a mennybe ment, a tanítványok kellett válasszanak a 12-et, Și era a unul Júda Iosif, helyett. era unul Iosif zis și Ius și unul Matia. Volt az egyik József, és a másik Mátyás. Și a spus, arată-ne cine dintre aceștia doi să-l alegem. Ei nu știau pe cine să aleagă. Pentru ei amândoi erau capabili, erau apți să preia slujba de apostol. Mutass meg, kérték a tanítványok, hogy mutass meg, Uram, hogy melyiket válasszuk meg a 12-nek. Și au tras la sort și a ieșit Matia. És húztak sorsot, és Mátyás került Sau în Fapte arra. 13, biserica se ruga, postea și Duhul Sfânt a vorbit și a spus, puneți-mi departe pe Saul și Barnaba pentru slujba la care i-am chemat. Az apostolok cselekedetben is van az, hogy elhívásról volt szó, és Barnabást és Saulust, ja? Barnabást és Saulust választák. Toți suntem copii al lui Dumnezeu. Mindenki Isten gyermekei. Însă trupul Domnului Iisus Hristos nu poate fi altceva decât ceea ce Dumnezeu a hotărât ca să fie pentru fiecare mădular. De Istennek teste nem lehet csak, amit Isten elrendel minden tagoknak. Altfel, unitatea nu mai funcționează și trupul se dezbină, nu este incompatibil cu viața. Másképp az egység nem működik, és úgy szétbomlik, és nem lesz működőképes. Și în aceste alegeri, noi ca și biserică nu putem face altceva decât să recunoaștem alegerea și hotărârea lui Dumnezeu. És ebben a választásban nem tudunk sokat tenni, csak annyit, hogy elfogadjuk azt a választást, amit Isten ad. Sigur, pe baza unor calități și unor cerințe pe care Biblia ni le prezintă. Persze olyan eredmények szerint, ami megegyezik a írással, a Bibliával. Deci Dumnezeu este suveran în biserică în a chema și a alege. Tehát Isten szuverán arra nézve, hogy elhívást és szolgálatot adjon. Un alt principiu este principiul mulțumirii și al acceptării. Egy másik elv az a hála, a köszönet és az elfogadás elve. Ca și copii al lui Dumnezeu și mădulare în trupul său, noi vom fi totdeauna mulțumiți cu chemarea și locul pe care ni l-a dat Dumnezeu. Tehát mi hálásak kell legyünk, köszönettel kell legyünk Istennek, hogy elhívott, és mi tagjai lehetünk Jézusnak, a gyülekezetnek. Aceasta ne prezintă Biblia în versetul 15 până la 20 din textul citit. Ezt mutassa az ige is, amit felolvastunk ebben az igében, a Korintus levélben. Noi ca și mădulare în trupul lui Hristos suntem totdeauna sau trebuie să fim totdeauna mulțumiți cu locul pe care ne l-a dat Dumnezeu. Mi úgy, mint gyülekezeti tagok, mindig köszönettel, hálával kell legyünk Istennek, hogy hova helyezett bennünket. Ce-ar fi într-un trup dacă ochiul ar zice eu vreau să fiu picior? Mi lenne, hogyha a szem azt mondja, én láb szeretnék Nu lenni? este calificat pentru aceasta. Nincsen neki felkészültsége Sau erre. dacă rinichiul ar spune eu vreau să fiu inimă. Vagy a vese azt mondja, én szív akarok lenni. Trupul s-ar dezmembra, n-ar mai exista. Tehát nem működne. Nem, Exact așa se întâmplă și în Biserica lui Hristos. Pontosan így történik az Úr gyülekezetében. Sau există situații în care un mădular să funcționeze independent față de celălalt și să spună n-am trebuință de voi. Vagy egy tag mondja, hogy én külön a testen kívül szeretnék működni. Totul se dă peste cap. Minden felfordul. În organismul nostru, sistemul hormonal funcționează pe baza informațiilor, a impulsurilor, a senzorilor care controlează totul. A testünk, a hormonális test úgy működik, ahogy azt Isten tervezte, és minden nagyon szépen és pontosan működik. Și, de exemplu, dacă glanda tiroidă ar spune, eu nu mă supun acestui control, eu nu mă supun acestui sistem, eu vreau să-mi funcționez după capul meu. Ha a pajzsmirigy úgy működik,
és nem úgy működne, ahogy szeretnénk, nem tudom azt mondani, hogy működjön helyesen. Și începe să producă hormon după capul ei. Tot organismul se dă peste cap. És elkezdenek különböző hormonokat bocsátani, és minden felfordulna a testben. Inima începe să bată aiurea, tot sistemul funcționează pe dos. A szív nagyon elkezd verni, és minden nagyon rosszul működne. Noi suntem în biserică la locul pe care Dumnezeu l-a ales în suveranitatea Lui. Mi úgy vagyunk a gyülekezetben, mint tagok, Și numai așa, úgy, ahogy Isten szuverán helyzetével megadta. și numai așa trupul și organismul va funcționa bine. És csak így tud a test szépen és jól működni. Am vorbit despre acest principiu prima dată al diversității în unitatea bisericii. Beszéltünk az elején a sokféleségnek elvével. Încă două principii și mă apropii de încheiere. Un alt principiu este cel al complementarității și interdependenței. Acum să nu vă speriați când auziți cuvintele astea. Egy másik elv az a komplementáris és az egymásra utalás elv. Este un principiu extrem de important Ez egy nagyon fontos elv, és și fontos. da, de foarte multe ori îl neglijăm. És sokszor nem vesszük komolyan. De la versetul 21, permiteți-mi să citesc aici câteva versete, spune: 21. Ochiul nu poate zice mâinii, n-am trebuință de tine, nici capul nu zice picioarelor, n-am trebuință de voi. Ba mai mult, mădularele trupului care par mai slabe, vă rog să observați, nu spune mădularele trupului care sunt mai slabe, ci mădularele trupului care par mai slabe sunt de neapărată trebuință. Și părțile trupului care par vrednice de mai puțină cinste, le îmbrăcăm cu mai multă podoabă, așa că părțile mai puțin frumoase ale trupului nostru capătă mai multă frumusețe. Mădularele nu se pot dispensa unele de altele. Nu își pot lua pretenția să funcționeze autonom, așa cum am spus. Și ele se completează reciproc și sunt dependente unele față de altele. Tehát a tagok nem tudnak úgy saját magukban működni, ezek úgy csak a testben tudják ezt a munkát megtenni, és ők egymást kompletálják, tehát egymást segítik. Mădularele care par mai slabe sunt de neapărată trebuință. Vannak olyan tagok, amelyek úgy jönnek, hogy mintha gyengébbeknek lennének, tehát mintha. Adică sora aia pe care trebuie să o tragi după tine și care mereu te toacă cu problemele ei. Azt a testvérnőt, amelyeket mindig kell húzni és kérlelni, és az egész problémáit rendezni. Sau fratele ăla care nu știe să se comporte nici în discuții, nici la masă, nu-i civilizat, spunem noi. Vagy az a testvér, amelyik nem tud jól viselkedni, mindig problémát okoz, és mindig utána kell járni. Sau fratele acela sau sora aia care cântă tare, dar fals. Vagy az a testvérnő, amelyik jó hangosan énekel, de egy kicsit falcsul. Care este atitudinea noastră? Mi a mi hozzáállásunk? Cum îi tratăm? Hogy kezeljük? Versetul 23 și 24 spune că părțile trupului care par mai vrednice de puțină cinste le îmbrăcăm cu mai multă podoabă, pe când cele frumoase n-au nevoie să fie împodobite. Dumnezeu a întocmit trupul în așa fel, ca să dea mai multă cinste mădularelor lipsită de cinste. De ce? Pentru ca să nu fie nici o dezbinare în trup. Azok a tagok, amelyek alacsonyabb rangúak, úgy mondva, vagy úgy tűnnek, hogy kisebbek, azok jobban, fényesebben öltözködnek. De azok, amelyek nagyon fontosak, azoknak nincs szüksége a fényességre. Mădularele cele care par mai slabe sunt esențiale pentru integritatea trupului lui Hristos. Azok, amelyek úgy tűnnek, hogy alacsony rangúak, azok lényeges, nagyon fontos a testben. Și un ultim principiu, timpul trece repede, És az utolsó elv este cel al dragostei sau al identificării sau al unității, cum vreți să spunem. ez a szeretet vagy azonosulás elve. Principiul dragostei și identificării, dați-mi voie să citesc versetul 26 și 27.
Începem cu 25, partea a doua. Spune, mădularele să îngrijească deopotrivă unele de altele. Și dacă suferă un mădular, toate mădularele suferă împreună cu el. Dacă este prețuit un mădular, toate mădularele se bucură împreună cu el. Voi sunteți trupul lui Hristos și fiecare în parte mădularele lui. Cine trebuie să se îngrijească de mădulare? Ki kell gondoskodjon a tagokról? Toate, unele de altele. Mind. Egymást. Toate mădularele îngrijesc unele de altele. Az egész, mind a tagok kell egymást kezeljék, és vigyázzanak Toți egymásra. avem responsabilitate unii față de alții. Mindeniknek van felelőssége a Și tagok toți trebuie să egymásra. avem grijă unii față de alții. És mind muszáj, hogy vigyázzunk egymásra. Și asta este smerenie. És ez az alázat. Sunt unii care vin la biserică și își aplică darurile care sunt extraordinare, sunt frumoase, le pun în aplicare. Vannak olyanok, akik jönnek hűségesen, és az adományokat, meg a lelki ajándékokat beteszik úgy, ahogy... Dar dacă este cineva bolnav sau în suferință, nu-i dă un telefon, sau îi dă probabil un telefon, dar nu ajunge atât. De ha nem gondoskodik a tagokról, és nem ad egy telefont, vagy nem beszél, és érdeklődik róla, akkor csak annyi. Trebuie să mergi, să-l vizitezi, să te rogi împreună cu el, să-l încurajezi, să-l întărești. Kell menjél, imádkozzál vele, biztassad, bátorítsad. Roman, capitolul 12 spune, bucurați-vă cu cei ce se bucură, plângeți cu cei ce plâng. A római levélből azt olvassuk, hogy örüljetek az örülőkkel, és sírjatok a sírókkal. Aveți aceleași simțăminte unii față de alții. Legyen olyan érzés egymás iránt. Sau în Evrei, capitolul 13 spune, aduceți-vă aminte de cei ce sunt în lanțuri, ca și cum și voi ați fi în lanțuri. A zsidókhoz írt levélben az van, hogy gondoljatok arra, akik rabok, láncokba vannak kötve. Care este cea mai puternică mărturie a bisericii, a trupului lui Hristos? Melyik a legjobb bizonságtétel a gyülekezetnek? Domnul Iisus Hristos își întreabă ucenicii și spune, de unde vor ști toți că sunteți ucenicii mei? Jézus Krisztus kérdezi, hogy honnan tudják az emberek, hogy ti vagytok az én tanítványaim? Dacă aveți dragoste unul pentru altul. Ha van egymás iránti szeretet. Și Domnul Iisus Hristos în rugăciunea sa domnească, în rugăciunea de mare preot din Ioan capitolul 17 spune, Az Úr Jézus Krisztusnak imádsága a János evangéliumában, în ultima parte de la versetul 21, pot să afișezi Ioan 17 cu 21, Tată, mă rog ca toți să fie una, cum Tu, Tată, ești în mine și eu în Tine, ca și ei să fie una cu noi. De ce? Pentru ca lumea să creadă că Tu m-ai trimis. De unde vor ști toți că sunteți ucenicii mei, de unde vor ști toți că sunteți Biserica lui Hristos, dacă veți fi una. Este cea mai puternică mărturie a Bisericii lui Hristos. Unitatea. A János evangéliumában arról beszél, tehát mikor az Úr Jézus Krisztus imádságát mondja, hogy Atyám, add, hogy mind egyek legyenek a tanítványok. Pentru că biserica nu va fi unită și nu va fi puternică dacă nu va urma aceste principii. Mert a gyülekezet nem lesz egységes, hogyha ezeket az elveket nem alkalmazza. Și vreau să le repet la sfârșit. És szeretném a végén még említeni, principiul suveranității și autorității lui Dumnezeu în chemare și alegere, az Istennek a szuverenitásának az elvét az elhívásban, și în așezarea mădularelor în trupul lui Hristos. és a tagoknak az elhelyezését. Dumnezeu este suveran în a chema și în a alege. Istennek szuverán határozata van az, hogy hívjon és Și a válasszon. da fiecărui mădular în trupul lui Hristos o funcție specifică. És minden tagnak egy bizonyos ajándékot adni. Nu există niciun mădular care stă degeaba în trupul lui Hristos. Nincs semmilyen tag, amelyik nincs munkája a Krisztus testében. Ci fiecare mădular are o chemare de la Dumnezeu pe care doar dacă și-o îndeplinește, trupul funcționează bine. És minden tagnak van egy elhívása a Krisztus testében, ami el van hívva. Apoi să nu uităm principiul unității în diversitate. És utána ne feledkezzünk meg
az egységről. Az egység a sokféleségben. Un duh, un trup, dar mai multe mădulare. Egy lélek, egy test, de több tagok. Apoi este principiul mulțumirii și al acceptării locului și funcției pe care Dumnezeu a stabilit-o pentru fiecare mădulară. Utána a hála, a köszönet és az elfogadás azt a ajándékot, amit Isten adott neked, úgy, mint tag a testben. Krisztus. Doar așa trupul va funcționa bine. Csak így a test jól tud működni. Apoi principiul complementarității și interdependenței Akkor a komplementaritásnak és az egymásra azonosult elve, nu putem funcționa autonom. Mădularele care par mai slabe sunt de neapărată trebuință pentru trupul lui Hristos. nem dolgozhatnak külön, hanem egységben kell dolgozzanak a Krisztus testében. Și apoi principiul dragostei și al identificării mădularelor unele cu altele. És utána a szeretet és az azonosulás elve, Adică responsabilitatea tuturor mădularelor unele față de altele. tehát azt, amit határozottan meg kell tegyenek a Krisztus testében, Și aș vrea să ne rugăm ca Domnul să ne dea acest har de a sluji unii altora în smerenie. és szeretnénk imádkozni, hogy Isten adja ezt a lehetőséget és áldást, hogy tudjunk úgy munkálkodni a Krisztus testében, De a sluji în adevăr hogy szolgáljunk az igazságban, și de a sluji în dragoste. és szolgáljunk a szeretetben. Și atunci când ne rugăm pentru unitate, să nu ne rugăm așa ca ceva abstract. Unitate, hai ne rugăm pentru unitate, că așa scrie în Biblie, să ne rugăm pentru unitate. Mikor imádkozunk az egységről, akkor ne csak úgy általánosságban, mert hát ez szükség, hanem konkrétan kell imádkoznunk az egységért. Ci să ne rugăm pentru ceva care este indispensabil, fără de care nu putem exista. Úgy imádkozzunk, hogy ez elválaszthatatlan az egység a testből, a Krisztus testéből. Și pentru aceasta să fim gata să facem tot ce ne stă în putință. És ezért legyünk készek, teljes erőnkből, teljes időnkből ezt tegyük meg. Și zic ca Dumnezeu să ne ajute la aceasta. És azt mondom, hogy Isten segítsen bennünket erre. Și cu ajutorul fiecăruia dintre noi și cu angajamentul fiecăruia dintre noi, Dumnezeu va împlini această lucrare. És mindannyiunknak a segítségével együtt kell tegyük ezt, és Isten meg fogja segíteni ezt a Amin. munkát. Amen. Dumnezeu să vă binecuvinteze și să facă din această biserică o biserică